a prorocului tău Isaia pomenirea, Doamne, prăznuind, prin trânsul te rugăm, mântuiește sufletele noastre. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminează-mă, Doamne, Dumnezeul meu, și mă îndreptează luminat, a lăuda mărita și cinstită prăznuirea dumnezeescului proroc. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răsărind pe pământ trâmbița cu glas dumnezeesc, a lui Isaia prorocul a chemat pe cei hrăniți de biserică să prăznuiască pomenirea lui. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Supunând patimile trupului cu tăria sufletului, te-ai învrednicit a vedea slava a tot ţiitorului, purtătorule de Dumnezeu. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Primind toată lumina Duhului mărite, ai prorocit taina cea de negreit a rânduielii cuvântului. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ridicatu-te ai către înălțimea cerească și ai arătat lumina dreptei credințe și deșertăciunea idolilor și slăbiciunea lor o ai rușinat. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Isaia prorocea de stăpânul, piatra din Sion, prea cinstită, care va să se pună în vârful unghiului ca să împreune lumea într-una. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înălțându-te către virtutea cea desăvârșită și învrednicindu-te a vorbi curat, cu cel dorit, cu veselie ai cântat. Slavă puterii tale, Doamne! Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Darul prorociei ți s-a încredințat, Isaia, și te-a arătat dumnezeesc locaș al lui Dumnezeu și te-a învrednicit slavei celei nepieritoare în locașurile cele cerești. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Făcându-te învățător tainelor, zisai să se înnoiască ostroavele, însemnând prin aceea bisericile neamurilor, celor ce aveau să se umple de dumnezeescul Duh, prea mărite. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Văzând taina cea ascunsă de la început și sfatul cel de demult al celui preanalt, pentru rânduiala sa către noi, l-ai vestit, grăitorule de cele dumnezeiești. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Izvorul patimilor tale, Doamne, cel pururea curgător, ne spală pe noi de patimi, căci ai venit mântuitor, precum ne-a învățat prorocul Isaia. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Isaia cel binecredincios, fiind trimis de la Dumnezeu celor ce nu știau, a propovăduit pe Tatăl și cuvântul și pe preasfântul Duh, o trăime întru o fire. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Însemnând Isaia cu Duhul, a văzut strălucind domnia pe scaunul slavei, binecuvântându-se cel întreit numărat, cu glas întreit sfânt. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apucând serafimul, cu cleștele cărbunele aprins, cu frică l-a adus la gura ta, Isaia, și prin taină te-a săvârșit proroc al lui Dumnezeu, preasfințite. Sfinte prorocule Isaia,
roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Isaia, văzând luminat împlinirea prorocilor, cu gândul se veselește împreună cu îngerii și săltând slăvește pe Cel ce a împlinit propovăduirile Lui. Primind darul prorocirii, prorocule și mucenice Isaia, de Dumnezeu propovăduitorule, tuturor de față ai arătat întruparea Domnului la toate marginile pământului, cu glas mare strigând, iată, Fecioara în pântece va lua. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Văzând Isaia, izbăvirea Mântuitorului care avea să fie la noi, a strigat că va veni. Dumnezeul părinților, bine ești cuvântat. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu limba ta, cea purtătoare de Dumnezeu, prorocule dumnezeiesc, ai pus hotare credinței celei drepte și legi petrecerii, strigând, Dumnezeul părinților, bine ești cuvântat. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind îmbrăcat, măritul Isaia cu haină de veselie, în chip de mire, se veselește acum cu bucurie și îndestulându-se de dumnezeiasca desfătare, cu îngerii împreună strigă, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cei ce s-au despărțit acum de Dumnezeu, amăgindu-se de cuvintele demonilor, cu dreptate se ridică din pământul cel sfânt, ticăloșii, după urmarea cuvintelor prorocului și nu pot să cânte, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mulțimea neamurilor, părăsind înșelăciunea, a alergat către lumina cea dumnezeiască și s-a unit cu Biserica lui Hristos precum odinioară, a zis Isaia, și acum, cu laudă cântă, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Stând luminat înaintea scaunului stăpânului puterilor, cuprinsule de Dumnezeu și de slava Lui te veselești, culegând roadele credinței tale celei drepte, prea fericite. Pentru aceea toți te fericim, pururea pomenite. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Veniți acum cei poftiți, de luați din harul luminii celei prorocești, să ne apropiem cu o sârdie și cu poftă necurmată de cartea Isaiei, cea plină de dumnezeiască cunoștință, și să ne umplem de dumnezeiasca lumină. Sfinte prorocule Isaia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu insuflare înțelepțitoare, arătat luminându-te, Isaia de Dumnezeu purtătorule, luminezi pe toți cei ce săvârșesc pomenirea ta, rugându-te ca să afle ei mântuire și bucuria cea veselitoare. Învrednicit te ai de dumnezeiescul har, căci ai auzit glasul Domnului, prorocule preamărite Isaia, propovăduit ai mai înainte graiurile adevărului și pe tiranii cei nelegiuiți i-ai înfruntat. Pentru aceea s-au pus asupra ta de te-au făcut în două cu fierăstrăul de lemn. Ci roagă-te lui Hristos Dumnezeu să se mântuiască sufletele noastre. Pentru rugăciunile Sfântului proroc Isaia,
Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.